Stăm de vorbă cu doamna Paulina Anastasiu, profesor universitar și director la Grădina Botanică Dimitri Brânză din București. Spuneți-ne un pic despre orhideile României. Cât de însemnate sunt aceste orhidee în lumea vegetală și care este diferența majoră dintre orhidee și restul plantelor în general? Familia orhideelor este una foarte numeroasă, are peste 22.500 de specii în toată lumea. Orhideele aparțin clasei monocotiledonate și sunt plante cu flori, așa cum este simplu de remarcat. Deci fac parte din grupul mare al plantelor cu flori. Sunt considerate a fi cele mai evoluate plante cu flori. Au un mecanism foarte interesant de reproducere. Practic, ele au coevoluat odată cu insectele și insectele sunt cele care le ajută să aibă urmași. Nu numai insectele, ci și ciupercile, pentru că sămânța după aceea, pentru a germina, are nevoie de o legătură specială cu ciupercile pentru a germina, pentru a forma plante noi. În flora țării noastre sunt aproximativ 70 de taxon de orhidee și permanent se descoperă specii sau hibrizi noi, ceea ce este foarte interesant. Dacă unii își imaginează că nu mai este nimic de descoperit în lumea aceasta a plantelor cu flori, iată că cercetătorii români, botaniștii români, prin ceea ce fac permanent în teren, descoperă permanent noi și noi specii, sau cum spuneam, noi hibrizi. Aceste orhidee sunt mai mult sau mai puțin cunoscute oamenilor obișnuiți. Mulți dintre ei consideră că nu avem orhidee în flora României, nu știu că avem orhidee în flora României și sunt adeseori surprinși să afle acest lucru. Asociază orhideele cu pădurile acelea tropicale, cu speciile exotice în general. Spuneați că avem mai multe specii de orhidee. Eu credeam că sunt doar câteva, acum aflu că sunt niște zeci bune de orhidee și e posibil să crească acest număr. Întrebarea este, în ce zone le găsim în România sau în ce tipuri de habitat le găsim, la ce altitudini le găsim? Orhideele sunt răspândite în țara noastră din zonele joase până în zone foarte înalte, chiar la 2000-2100 putem găsi astfel de orhidee. Le găsim în pajiști, le găsim în pădure, le găsim în locuri mlăștinoase, în acele locuri în care mlaștinile acide, pe marginea apelor curgătoare chiar, deci au o ecologie destul de diversă. În zone de nisip? În zone de nisip, în flora țării noastre, nu avem astfel de specii. Spuneți-ne, vă rog, care sunt principalele amenințări pentru aceste orhidee? Înțeleg că sunt niște flori destul de firave și destul de periclitate din punct de vedere al protecției. Da, într-adevăr, orhideele sunt printre cele mai periclitate specii la nivel mondial, nu doar în țara noastră. De altfel, toate speciile de orhidee sunt incluse într-o convenție internațională, Convenția CITES, care interzice comercializarea speciilor care provin din natură, din sălbăticie. Prin urmare, tot ceea ce se vinde, tot ceea ce găsim disponibil pe piață trebuie să provină din cultură. Sunt hibrizi în general, sunt varietăți, cultivaruri produse în industrie, în mari sere. Spuneți-ne mai mult despre organizarea acestei expoziții de fotografie cu orhidee din țara noastră. Cine sunt cei care expun și cât de mare este de fapt această comunitate a iubitorilor de orhidee de la noi? Expoziția de orhidee pe care am deschis-o în această perioadă face parte dintr-o serie de evenimente pe care noi le organizăm la Grădina Botanică în vederea educației
ecologice sau educației pentru mediu, cum spunem noi, pentru protejarea mediului. Grădina botanică are o astfel de preocupare și nu de ieri de alaltăieri, ci de peste 15 ani. Astfel organizăm permanent activități în principal cu copii, ateliere de lucru, dar iată și astfel de expoziții în care tinerii mai ales pot cunoaște diversitatea floristică a României, problemele cu care se confruntă flora României, pot cunoaște plantele rare, dar deopotrivă pot cunoaște și plantele care ne pot produce probleme. Și mă gândesc acum la expoziție pe care am avut-o anul trecut cu speciile invazive. Anul acesta, expoziția de orhidee are ca și autori un grup de iubitori de orhidee. Dacă vreți, le putem spune orhidofili. Este un grup de entuziaști, printre ei, din câte știu eu, se află un singur botanist, în rest ceilalți nu au legătură cu botanica, tot ceea ce îi unește este dragostea aceasta față de minunățile naturii numite orhidee. Printre ei aș aminti pe Nora, pe Mihai Bobocea, Alin Brădeanu, Gabriel de la Constanța, care vine cu flora de orhidee din Dobrogea. Cât de mare este comunitatea iubitorilor de orhidee din România? Mă gândesc că e o mână de oameni? Da, comunitatea de orhidofilor din România nu este prea mare, spre deosebire de ceea ce se întâmplă în vestul Europei, unde sunt foarte mulți cei care sunt iubitori de orhidee, fotografi de orhidee și chiar buni cunoscători ai subtilităților taxonomice ai acestei familii. Sunt organizații în societăți, din câte știu eu, au întâlniri, cine știe, poate și la noi se va întâmpla lucrul acesta cât de curând. La cât estimați că sunt în total în România oameni care să fie pasionați de așa ceva? Nu știu, eu personal nu cunosc mai mult de 10, mai știu încă 2-3 persoane care se ocupă de... Deci undeva sub 100 de oameni? Cu siguranță, mult mai puțin decât 100. Cum credeți că poate influența deschiderea acestei expoziții interesul publicului larg pentru orhidee? Eu sper că prin această expoziție, în primul rând, facem cunoscută această familie la nivelul vizitatorilor noștri. Vizitatorii noștri vor avea ocazia să afle că avem orhidee în România, că acestea nu sunt puține, că unele dintre ele sunt fascinante prin aspectul lor, prin biologia lor. De asemenea, dorim să sensibilizăm publicul vizitator la problemele pe care le au aceste specii, pentru că, spuneam mai devreme, sunt periclitate. De cine sunt periclitate sau de ce anume sunt periclitate? În primul rând vorbim de pierderea habitatelor. Habitatele orhideelor se diminuează pe zi ce trece. Pajiștile în care cresc orhidee, mai ales în zona montană, sunt supuse unor diferite tipuri de presiuni. Eu știu chiar de la abandon și până la utilizarea în exces a acestor pajiști. Acestea sunt principalii factori de presiune. Schimbările climatice influențează de asemenea prezența, existența orhideelor în diferitele habitate. Vorbeați de abandon. Abandon presupune o lipsa exploatării raționale a pajiștii, mă refer la cosit? Da, exact asta vreau să spun și am în minte și un exemplu, Poiana Stânii Regale, care de ceva ani, deși este rezervație naturală și acolo ar trebui să întâmple lucruri pozitive, nu se mai cosește și ne așteptăm ca numărul de orhidee să fie din ce în ce mai redus. De fapt, cei care mergem acolo an de an am observat lucrul acesta. Specii pe care le vedeam odinioară nu mai reușesc să iasă la suprafață din cauza celorlalte plante care le sufocă. Inclusiv un proces de ruderalizare. Acolo vin plante care, în mod normal, ar trebui să fie pe marginea drumurilor. Pășunatul excesiv cum influențează această curbă creșterea orhideelor? E
E destul de dificil de explicat. Nefiind eu ecolog, este mai greu să vă explic lucrul acesta, dar deteriorarea, schimbarea condițiilor de sol, pH-ul solului influențează germinarea, creșterea acestor orhidee. Una accentuată care este întâlnită mai ales în zona alpină, am văzut, mergeți pe platoul Bucecilor, unde ar trebui să găsim mai multe specii de orhidee. Acolo întâlnim un proces de eroziune avansat, faptul că sunt atâtea cărări pe tot platoul, bineînțeles că planta aceea nu mai are fizic unde să crească. Spuneți-ne acum, pentru publicul larg, care este totuși diferența dintre o orhidee sălbatică și una de apartament? Pentru că foarte mulți cred că orhideele cresc doar în apartament. Da, orhideele nu cresc doar în apartament. Orhideele acestea de apartament, spuneam, sunt produse în sere industriale. De cele mai multe ori sunt sterile, nu mai au partea reproducătoare. Asta se întâmplă în detrimentul obținerii altor calități ale florilor. Orhideele din apartamentele noastre de obicei au o perioadă lungă, lungă de înflorire. Deci orhideele acelea pe care noi le achiziționăm din piață. Nu este același lucru, nu se întâmplă același lucru cu orhideele sălbatice. Orhideele sălbatice înfloresc câteva zile până sunt polenizate, după care încet, încet se ofilesc. Deci în momentul în care a avut loc fecundația și este asigurată mai departe premiza formării semințelor, floarea și-a terminat rostul și atunci se ofilește. Practic, înflorirea în natură durează mult mai puțin. Ar mai fi o diferență între orhideele din flora țării noastre și orhideele exotice legată de mărimea florilor. De obicei, plantele de la noi sunt cu flori mici. Chiar dacă fascinante ca și culoare, ca și formă a labelului, trebuie să te apleci un pic asupra lor ca să sesizezi aceste diferențe, aceste lucruri interesante. În timp ce orhideele exotice ne oferă flori mari care pot fi ușor observate. Într-un fel, acesta este și un avantaj pentru orhideele sălbatice de la noi, pentru că cele mai multe rămân neobservate și în felul acesta sunt salvate. Salvate de la distrugere. Și mă gândesc acum la Cypripedium calceolus, una dintre orhideele cele mai mari din Europa, papucul doamnei, popular numită, tocmai pentru că este mare și frumoasă, atrage. Și la noi, greșit, dragostea de flori este înțeleasă prin colectare, aducere în casă. Ei bine, practica aceasta duce la, practic, diminuarea populației de papucul doamnei cu pericol de extinție. Am putea spune, făcând așa o comparație, că o orhidee presată într-o carte, la fel ca un animal închis în cușcă. Mai rău de atât, pentru că o orhidee închisă într-o carte este o orhidee moartă. Un animal într-o cușcă încă, zic eu, mai este viu o vreme. Nu ar trebui colectate și în niciun caz nu ar trebui aduse într-o carte. Trebuie să învățăm să le privim acolo în natură și eventual să le fotografiem. Pentru că uneori este mai greu să le privim în natură, poate că e ușor să venim la grădina botanică. Aici, în grădina botanică, ce specii de orhidee putem vedea? Din fauna țării, exotice? În grădina botanică avem două specii de orhidee care ne răsfață pe noi și vizitatorii noștri fiecare primăvară. Este vorba de Cephalanthera damasonium și Epipactis helleborine, sau cum spun orhidofilii noștri. Așa, am avea și o a treia specie pe care urmează să ne dezvăluie cât de curând. Sunt mai cercetători decât noi.
În serele grădinii botanice, însă, vizitatorii noștri pot cunoaște o serie de specii de orhidee exotice. Aici pot vedea vanilia, vanila planifolia, pot vedea vanda, care este o orhidee frumoasă, ca să dau câteva nume mai cunoscute. În rest, aș zice că sunt nume, simple nume științifice, care nu sunt asociate cu nume populare la noi. Prin urmare, nu cred că ar avea rost înșiruirea acestora. Cu alte cuvinte, dacă vrem să vedem orhidee în grădina botanică, trebuie să venim primăvara pentru cele două specii autohtone și în restul anului pentru celelalte? Pentru Cephalanthera damasonium trebuie venit în luna mai, pentru Epipactis în luna iunie, iar pentru cele din seră se poate veni oricând, pentru că permanent este ceva înflorit. Ne întoarcem puțin la această expoziție. Care credeți că este principalul mesaj pe care această expoziție ar trebui să-l transmită publicului român pasionat de floră și de biodiversitate? Care ar fi principalul mesaj? Păi, în primul rând, mesajul este, da, avem orhidee, aveți ocazia să le cunoașteți, este o ocazie foarte rară, pentru că în natură este foarte greu să le întâlnești pe toate odată. Sunt botaniști care ajung foarte greu să vadă aceste specii în natură, sunt botaniști care poate se vor sfârși fără să fi văzut unele dintre orhidee, sunt specii care înfloresc foarte rar, la câțiva ani odată, sau sunt mici, trec neobservate, nu cunoaștem bine habitatul lor, nu cunoaștem bine perioada de înflorire și rămân fără să le descoperim. Prin urmare, este o ocazie unică, zic eu, sau în orice caz prima de până acum, ca vizitatorii să poată vedea aproape toate orhideele României adunate la un loc.